VisiPrime reprezintă un complex echilibrat de substanțe active care protejează celulele împotriva stresului oxidativ, contribuie la menținerea acuității vizuale și a calității vederii. Acest supliment alimentar contribuie la reducerea stării de oboseală a ochilor când facem efort vizual, de exemplu citim, stăm înaintea calculatorului, vizionăm ceva la televizor, și ajută la încetinarea procesului de îmbătrânire a acuității vizuale și de dezvoltarea diverselor afecțiuni. Conține omega-3, care va preveni dezvoltarea sindromului ochiului uscat, împiedică dezvoltarea proceselor inflamatorii, luteină și zeaxantină, care protejează ochii de razele ultraviolete, vitamina B2, care contribuie la adaptarea ochiului la întuneric, vitamina E contribuie la încetinarea proceselor legate de îmbătrânirea organismului și îmbunătățește circulația, și zincul menține sănătatea retinei.